Fii atent, pentru că casa în care locuiești nu este doar o structură de perete. Te văd o persoană care ai suferit foarte mult, ai muncit mult la viața ta, însă nu ai realizat nimic. Te rog să rămâi până la final, pentru că am să îți spun ceva foarte important. O mare binecuvântare va intra în viața ta chiar mâine de dimineață la ora 11:45. Pentru a putea primi această binecuvântare, conectează-te cu etalarea tarotului. Cum te poți conecta? Îți voi explica imediat. Fă click chiar acum pe inimă până devine roșie, apasă semnul plus de sub fotografia mea și decretează într-un comentariu cu multă credință un așa va fi. Apoi salvează acest videoclip și partajează-l cu persoanele dragi ție. Această binecuvântare va veni categoric către tine, dacă ai făcut tot ce ți-am spus la începutul videoclipului. Această binecuvântare îți va aduce o bucurie foarte mare în casa ta și în sufletul tău. Nu mă crezi pe cuvânt? Verifică la butonul de partajare, apăsând butonul de WhatsApp. Dacă al treilea contact este o femeie, acesta este clar semnul tău, iar binecuvântarea va veni către tine. Dacă îți dorești o citire personalizată, lecturi sau ritualuri, poți accesa linkul din profilul meu. Am rugămintea la tine, ca după ce vei primi această binecuvântare, să revii din nou la acest videoclip și să-mi scrii într-un comentariu că ai primit binecuvântarea. Doamne ajută tuturor!